apreciez în acest spațiu care eu îl consider sacru, pentru că, într-un anume punct de vedere al istoriei, el ne-a format, pentru că aici sunt valorile noastre naționale, să nu le spun și universale, pentru că a ajunge în universalitate acum este o altă problemă. Și vreau să deschid, sau să încep să deschid această expoziție cu cel care este, dacă vreți, stăpânul acestui spațiu, dintr-un anume punct de vedere, este stăpânul organizatorii, dar și stăpânul, cum s-ar spune, stăpânul inelelor. Augustin Lucici. Augustin Lucici, în urmă cu 40 ceva de ani, l-am cunoscut și am fost colegi la Liceul de Artă și asta știți, bineînțeles. Dar ce vreau să spun? Că în urmă cu 45 de ani era primul care avea magnetofon. Și nu pot să-l uit când... Și rezultatul, da, uite, Mircea îmi spune, rezultatul se află tocmai aici. Ne-a adus cu 40 ceva de ani în urmă când a ascultat muzică rock. Știu că avea pantaloni nevazați și berciuni și poate mai mult păr. Dar Augustin era permanent preocupat de toți cei care ne-au dat acea libertate a anilor 70, este vorba de muzica rock. Sigur că eu nu-i mai știu pe toți, pentru că în afară de Beatles, care știți că au fost cei care au creat muzica, în anume fel muzica rock, dar totul a plecat de la Elvis. Și știți foarte bine asta. Nu intru în domeniul muzical, nu cred că o să intre de cum poate bine. Nu mă pricep la zona asta. Poate ne va spune Augustin mai mult. Da, din punct de vedere artistic, este o temă greu abordabilă. Este o temă cu o preocupare pe care artiștii plastici, mai ales artiștii plastici români, nu au abordat-o niciodată. Augustin Lucici o abordează creându-ne noi o relație între personajul, între portret și muzica pe care au făcut-o acești oameni. Ceea ce este fantastic. În momentul în care îi privești, te gândești la chitară, te gândești la muzică, la luminile după scenă și te gândești, de ce nu, la trăirile care le-au produs acești oameni pentru ca noi să fim, poate, un pic mai liberi. Și iată-ne că eliberarea s-a făcut, Augustin Lucici ne întoarce în timp și ne propune o astfel de muzică, o muzică între linie, portret, valorație și, de ce nu, cel mai important lucru, între expresie. E adevărat că Augustin Lucici, cu talentul pe care îl are, cu dexteritatea cu care o are, despre care putem să vorbim foarte mult, a creat aceste lucruri creând o imagine dincolo de fotografie, dincolo de ideea de a crea un personaj fotografic, un personaj expresiv. Alăturat de asta și, dacă vreți, în contrast, se află pictura lui Augustin Lucici, care, de acum încolo, nu mai putem să spunem că, dacă vedem o lucrare, nu putem să o recunoaștem și să spunem că este un Augustin Lucici. Legătura între desen, culoare și tehnica pe care o folosește, în special o tehnica cărbunelui, pe care noi am avut-o când eram mai mititei, dar el o păstrează, tehnica goașei sau tehnica pastelului, sau tehnica, de ce nu, acuarelei, el o creează foarte bine în detrimentul niciuneia dintre ele. Deci dacă vă uitați la legătura, și vorbeam cu el, sunt câteva lucrări care duc către pictura pariziană a lui Dufy, sau către pictura românească a lui Lucian Grigorescu, sau, de ce nu, pictura lui Tonița, dar, dincolo de acest aspect, pentru că avem în spate urmași, este Augustin Lucici. Și Augustin Lucici rămâne fascinantul Augustin Lucici în ceea ce ne face să privim și să intermediem prin acea metafizică care ne face această legătură, dacă vreți, spirituală între noi, tablou, și, de ce nu, creator. Atât am avut să spun. Cred că
va continua doamna diaconu să spună alte lucruri. Aproape că îmi venea să te opresc, că am spus tot. Și aceleași lucruri pot fi reluate, am spus că am brusc. Augustin este un om care desenează superb. Ai impresia că se joacă cu liniile. Este o alergare ca într-un ritm de muzică, la cât nu știu eu, muzică, el știa exact ce face. Toate portretele acelea, când pornește la un portret, ai impresia că o să iasă un peisaj. Când pleacă cu un peisaj, ai impresia că o să iasă un portret. Este un joc de linii care ușor, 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 prin forma gândului artistului. Uitați-vă că nu există o construcție anterioară. Nu există. Este o ordonare frumoasă a împletiturii aceleia de linii care vin și se compun și se recompun cu mai multă și mai puțină energie, de la subțire la gros, o modulare spațială pe care nu are nimeni. Este unic Augustin în această exprimare plastică în linie. Portretele au expresivitate ușor distorsionate, destul lăsat să se citească forma și să recunoști personajul, cei care mai recunoaștem, cei mai trecuți de când eram copii ca voi, când muzica și formațiile astea erau în vogă. Iar peisajele sunt la unele domenii și încercam să găsesc o lucrare în care domina numai linia orizontală și crease forme din suprapunere de linii orizontale și câteva semne mici de atingere a vârfului creionului. Altele predomină doar verticala și din verticale construiește. Așa cum construiește portretul, așa construiește forme cu o perspectivă extraordinară, cu o adâncire numai din linie. Se joacă și se alintă și cu culoarea și are niște lucrări în atelier absolut superbe pe care sper să le dezvolte într-o zi, așa cum ți-ai imaginat că ai intrat în Altamira, într-o peșteră cu picturi rupestre, și are niște găselnițe în culoare extraordinare, parcă se întoarce la pictura rupestră, și sper să-și facă și ne-ar fi uimit dacă acum, însă a rămas pe desen, pe această construcție a formei din desen. Este uluitor, e ca și cum ar fi computer. Are o viteză extraordinară. Are o viteză extraordinară. Parcă simți că se construiește forma și devine hologramă și devine spațială, vă spun, din această suprapunere și absolut originală, absolut al lui Augustin. Îl apreciez, este un harnic, toată ziua e la atelier și a fost făcută într-o viteză cât ai sta la un, așa, dacă am concentrat, cât am merge la un spectacol, așa a lucrat el, sigur, exagerând. Este făcută într-o răsuflare, expoziția asta. Este unitară, e făcută într-o singură respirare. E ca și cum ar fi stat la un concert și când s-a terminat. Și a venit și a expus. Și vă mulțumesc. Fascinantul Augustin, domieul, dacă vreți, al spațiului nostru românesc, dar despre el va spune mai mult. Voi încheia eu, dar i-am sau va încheia Denisa. Da, ca să mă și inspir. Pentru mine, Augustin, și încep prin a încerca să vă smulg acest acord, pentru mine, Augustin, începând de astăzi și până la sfârșitul anului, este Bradul de Crăciun 2014-2015. Sunteți de acord? Este Augustin Bradul de Crăciun. Este. Și acum să vă explic de ce gândesc așa. Într-un brad de Crăciun găsești de toate, găsești felurite, dar globulețele sunt strălucitoare, sunt unice, fiecare vine cu farmecul lui personalizat. Iată că Augustin vine categoric cu o noutate, galeria de portrete de vedete rebele, dar vine cu desen, vine și cu pictură, vine cu alb-negru, vine cu culoare și încă cu păstoasă culoare, vine cu romantism de îmbrățișare caldă și tandră, vezi florile și vezi peisajele,
și vine cu, eu știu, această răceală, ușor arogantă, dar expresivă, bine construită pe diverse și subtile planuri așezată a acestor portrete. Vine cu lumea aceasta fuioasă din spatele expresivității portretului, pentru că toate vedetele prezente aici sunt vedete ale muzicii anilor 70, o muzică precum timpul, precum spiritul acelui timp, o muzică, să-i spunem, furioasă, deși furia era cumva, sau este, rămâne, cireașa de pe tortul acelei stări de spirit. În fond este muzica unei generații care a avut curajul să se revolte, care și-a asumat rebeliunea în sensul ei frumos, de reașezare a valorilor, nu de răsturnarea lor, nu de descoperire și de încercare de a băga pe gât cu forța valori noi, nu există așa ceva, există întotdeauna un soi de îmbogățire și de creștere, plecând de la aceleași fundamente, așa cum și Augustin face în expoziția de față. Un al doilea aspect pe care vreau să-l subliniez ține de faptul că, spre deosebire de mulți alții, Augustin are darul de a atrage, de a chema, prin ceea ce face, nu un anume privitor, nu o categorie anume de privitori. Eu mă hazardez și îndrăznesc să spun că Augustin atrage privitorul ideal, adică acel privitor care intră într-o expoziție fără să se aștepte la ceva anume, care nu are o poveste personală, care nu-și imaginează măcar că ar putea exista o asemenea poveste și care se lasă sedus prin urmare din prima clipă de ceea ce vede. Augustin lucrează, cu alte cuvinte, extrem de bine și de subtil, vrăjitorește cu subconștientul nostru. Și în al treilea rând aș vrea, pentru că l-am numit Brad de Crăciun, pentru că George Dobrică i-a spus fascinantul Augustin, eu am să îi mai găsesc o poretă, un supranume acum în această seară, care adineauri mi-a venit în minte, hai să-i zicem pictorul iubire. Da? Pictorul cratimă iubire. Și știți de ce? Toată lumea de aici din sală, și cu această afirmație a mea sper să fiți de acord, a fost îndrăgostită, da? Da. Ei bine, când te îndrăgostești, se vede, se schimbă ceva în tine. Îți cade altfel lumina pe față, ți se îndulcesc trăsăturile, femeile merg molatic, îi cheamă și pe alții alături de ele, nu doar pe cel pe care îl iubesc. Bărbații parcă emit o radiație, un curent electric special. Așa se întâmplă când te uiți la ceea ce lucrează Augustin. Oricât ai fi de înnegurat, oricâte corăbii ți s-ar fi necat la mal, în clipa în care intri, vezi și încerci și începi să empatizezi cu Augustin Lucici, este ca și cum te-ai îndrăgosti iar și iar. Fericire! Și acum să-l ascultăm pe autor, dacă din sală. Domnul Șerban? Așa, privind și intrând aici în sală, văzând lucrurile, am avut așa o emoție, fiindcă nu știu ce-o fi avut cu noi așa, ăștia care îl știm foarte bine, de ne-a întors odată brusc în timp și ne-a adus poporul liceului aici, unde care s-a demolat. Unde făceam, sau sub rever, aveam câte o insignă făcută pe carton în tuș, tip Opart cu John Lennon, sau era o chestie așa. O emoție extraordinară. Și eu cel mult îi mulțumesc că m-a întors înapoi și am imagini sau lucruri pe care le uitasem sau nu mai doream să mi le aduc sau nu era clipa să mi le amintesc. Și sufletește, deci, prin ceea ce a venit, cât și emoțional, prin modul în care a tratat și modul în care a rezolvat niște lucruri care sunt extraordinar de frumoase. Bine, este Augustin până la urmă. Și așa, și cu bune și cu rele. Este prietenul nostru și îi mulțumim pentru ce ne-a oferit. După iubire, liniuță improvizație. Așa, este ca o improvizație, muzica de jazz pe o temă. Ai impresia că se joacă, el e foarte serios, dar este o... Nu improvizează niciodată, e foarte spontan. Dar improvizație, în sensul de improvizație muzicală pe o temă și pe note. Spontaneitate. Parcă îl simți că reia mereu aceleși elemente și le compune altfel și altfel și altfel. Da, dar el au dospit. Deci este un artist plastic care cântă la saxofon. Să-i dăm cuvânt. Dragi prieteni, vreau de mult să fac expoziția cu
în primul rând portrete, dar am zis să fie și florile, care să fie un omagiu adus muzicii anilor 70, cu care am trăit, bănuiesc eu, cam toți care sunteți în seara asta, mai puțin cei care sunt tineri. M-am folosit de nume puternice, nume de rang ale muzicii rock și pop. N-am vrut ca să pun nume, pentru că foarte mulți nu știți despre cine este vorba, chiar dacă s-ar numi un Brian O'Connelly, chiar dacă se numește un Mark Bolan, chiar dacă se numește Ozzy Osbourne. E muzica cu care am trăit eu atunci, să știți, și după câte văd eu, a rămas în picioare și va rămâne Woodstock-ul în inimile noastre. Spun Woodstock pentru că acolo au fost geniile muzicii pop-rock ale Pământului. Acolo am descoperit un Deep Purple, un Zeppelin, un Black Sabbath sau Creedence Clearwater Revival. Lucrurile, să știți că nu păreau chiar așa de simple pe vremuri, pentru că, cum știți și voi și mai ales și Gica, care nu prea aveam după ce asculta. Nu se găseau discuri. Eu n-am uitat nici acum acel magnetofon care se cheamă Tesla, da. Dacă ați auzit de el. Da, se numea Tesla Sonedo, pe care într-o bună zi Dumnezeu să o odinească pe mama, mi l-a pus la gunoi. Era o prietena mea are unul acasă. Știu că avea 12 kg și jumătate. Era din metal, nu se descoperise încă plasticul, era cu ebonită, cu 5 lămpi, da, și cum să vă spun, ascultam de la unul la altul, ca să ai discuri pe vremea aceea, LP-uri, cum spuneam acum, cum se numesc viniluri, era foarte greu. Nu se găseau, să știți, adică era aproape imposibil, decât cei care mergeau, mă rog, părinții prin străinătate și mai aduceau. Și care și nici atunci nu erau ieftine deloc. De curând am văzut la Brașov, am văzut viniluri la anumite prețuri, să știți, noi, nu vechi, dar promit că o să-mi iau. Am fost într-adevăr un fan, un înrăit al muzicii rock. Nici nu mi-am putut concepe altfel, să știți, existența mea în muzică decât prin așa ceva. Am crescut, e adevărat, cu Zeppelin, cu Purple, cu T-Rex, cu Who, cu Jethro Tull, le spuneam și prietenilor mei, câțiva dintre membrii de onoare ai trupelor din anii 70. O parte, după cum probabil știți, nu mai sunt în viață, dar au rămas, într-adevăr. Sunt în, cred că în fototeca în pop rock-ul de aur, la muzeului de rock al Universului. Probabil că știți cine n-a ascultat dintre cei care sunteți mai de vârsta mea sau un pic mai mici, un Jimi Hendrix, cine n-a ascultat un Stairway to Heaven. Mă copleșește emoția când îmi aduc aminte. Și dați-mi voie să vă mulțumesc că ați venit în seara aceasta și încă o dată vă mulțumesc. Și aplauze. Expoziția este deschisă. Da. Poftiți la un cursec și la un pahar de vin, la un whisky, dacă... Putem să cinstim un whisky alături de aceste... Da, să știți că la toți le-a plăcut whisky-ul. Și nu numai. Nici atât de unde face rost de lucrătură? Nu aveam magnetofon. Am
avut. Nu sunt, întotdeauna când am zis, nu sunt. Pica n-am avut. Pica, da. Thank you.